o altă obsesie, masoneria. Generalul a interzis-o prin lege, în condițiile în care se temea de această societate secretă, încă foarte influentă în România interbelică și cu relații profunde în lumea anglosaxonă. În 1942 la București se organizează o sumbră expoziție antimasonică, unde camerele de filmat au surprins o vizită oficială a soției conducătorului, doamna Maria Mareșal Antonescu. Când a venit la putere Antonescu, a fost considerat de liderii democratici soluția ideală pentru împrejurările de atunci. Să nu uităm că România trecea printr-o perioadă dificilă și părea că va fi strivită între Reich și Uniunea Sovietică. Antonescu însuși avea să-și definească poziția astfel: sunt alături de germani în conflictul cu rușii, sunt neutru în conflictul dintre germani și englezi, sunt de partea americanilor în războiul lor cu japonezii. Iată ce spunea generalul Ion Gheorghe despre Antonescu. Conducătorul credea sincer în rolul și chemarea sa istorică. Sentimentul propriei sale valori era justificat, chiar dacă nu atât în privință intelectuală, cât mai mult în privință morală și dinamică. Încă din tinerețe, Antonescu era plin de un dispreț aproape suveran pentru conducătorii militari și politici de atunci. Fără îndoială că el s-a ridicat cu mult deasupra slăbiciunilor acelora. Antonescu a fost un fenomen incontestabil, apărut în mijlocul unei societăți al cărei caracter consta de fapt în lipsa sa de caracter. Biografia lui Antonescu seamănă în mod paradoxal cu cea a mareșalului Pétain. Ca și acesta luptase împotriva nemților în timpul primului război mondial. Ca și el, a fost convins că se poate salva țara acum printr-o colaborare cu cel de-al treilea Reich. Doar sfârșitul lor a fost diferit. Mareșalul Pétain, condamnat și el la moarte, a fost însă grațiat și a murit în detenție. Revenim la întrebarea: a fost regimul lui Antonescu un regim de dictatură? Până la ce punct? Se vorbește mai degrabă în termenii unui regim de moderație a dictaturii. Conform statisticilor din perioada anilor 40-44, dictatura lui Antonescu nu a cunoscut formele aberante de represiune din Uniunea Sovietică sau din cel de-al treilea Reich. În acea perioadă au fost anchetate, arestate, condamnate sau amendate sub acuzația de activitate politică 10.566 de persoane, dintre care mai bine de jumătate au fost comuniști care acționau ca agenți ai Uniunii Sovietice, săvârșind acte de sabotaj și spionaj. Un caz interesant rămâne cel al comunistului Petre Gheorghe, care a fost executat în anul 1943 ca simplu agent sovietic, deși era membru al Partidului Comunist Român. Liderii PCR se aflau în lagărul de la Târgu Jiu sau în închisori. Sunt însă fie eliberați la sfârșitul pedepsei, cum a fost cazul lui Emil Bodnaraș, fie ținuți cu domiciliu forțat, ca Lucrețiu Pătrășcanu, care a reușit chiar să scrie în acele condiții eseurile de istorie și să aibă legături cu reprezentanții PNC sau PNL, sau chiar cu persoane din apropierea regelui Mihai. În aprilie 1944, când Antonescu căuta atât din partea oamenilor politici români, Maniu, Dinu Brătianu, Titel Petrescu, a apelat și la Pătrășcanu și în aceste condiții cel care îl aduce de la Poiana Țapului, deci înseamnă că se afla sub protecția serviciului special al lui Cristescu, este tocmai Eugen Cristescu, îl aduce de la Poiana Țapului chiar la
în București și urma să aibă o întrevedere cu mareșalul Antonescu. Rolul de intermediar l-a realizat generalul Pichi Vasiliu, că se cunoșteau mai de mult, și la un moment dat Cristescu spune că mareșalul Antonescu a împărtășit această idee de a-l trimite pe Lucrețiu Pătrășcanu la Moscova ca să testeze condițiile de armistițiu propuse de sovietici. Pentru că prin canalele care veneau de la aliați, aici aliații au fost foarte clar, înțelegeți-vă cu Moscova. În condițiile astea, Pătrășcanu i-a transmis mareșalului că acceptă această solie, dar cu condiția să se ducă ca reprezentant al poporului român. Ceea ce mareșalul se nu se poate așa ceva, n-are nicio funcție în guvern, nu pot să accept. Și a fost abandonată această soluție. Moderația dictaturii lui Antonescu este observabilă și în atitudinea sa față de opoziția democratică, ai cărei lideri au fost lăsați în libertate, deși rapoartele Serviciului Secret de Informații îl puneau la curent permanent pe Antonescu cu activitatea lor politică îndreptată împotriva lui. Deși interzise partidele Național Țărănesc și Național Liberal, au continuat să existe prin conducerile centrale și județene, supravegheate firește de siguranță. Conducătorul statului și liderii celor două partide, Iuliu Maniu, PNC, și Constantin Nice Brătianu, PNL, au fost permanent în dialog, de fapt în opoziție. Dialogul a fost purtat în scris. Liderii partidelor tradiționale criticau uneori în termeni duri politica guvernului. Chiar atunci când Hitler sau alte personalități germane au cerut curmarea acestei activități opoziționiste, Antonescu nu a întreprins nimic pentru a limita măcar contactele și discuțiile din cadrul opoziției. El a respectat regula de bază a politicii românești prin păstrarea unei echipe de rezervă, în caz că împrejurările ar cere așa ceva. La 1 decembrie 1943 era pentru prima dată când personalitățile politice tradiționale apăreau în prim plan. O atitudine diferită o avea Antonescu față de palat. Chiar începând cu 7 septembrie 1940, conducătorul statului definește în Consiliul de Ministri rolul regelui. Palatul nu se va amesteca în nicio problemă a statului și acel ministru sau funcționar ce va fi prins de mine va fi destituit imediat și sancționat. Concluzia: nimeni nu va trece prin fața palatului decât ca să se închine în fața unui simbol.